Bună ziua, domnule președinte, domnilor miniștri, stimată doamnă consilier prezidențial. Bine ați venit în Casa Olimpismului Românesc. Într-adevăr, vorbim foarte mult despre prevenție. Știm că cel mai bun doctor este acela care reușește să prevină o boală, nu cel care reușește să trateze boala, dar n-am identificat încă un panaceu pentru prevenție sau ce punem înaintea prevenției. Eu cred că sportul este cel care trebuie pus pe primul loc pentru a avea prevenție, pentru a avea oameni sănătoși, pentru a avea o societate care să se dezvolte armonios și în care să putem colabora și să avem toți aceleași idei. Am identificat cu domnul președinte Mircea Joană și mulțumesc și cu acest prilej un proiect, așa cum bine l-a numit domnul președinte și echipa de la Aspen Institute, Joacă pentru Viață. Și este un proiect de alfabetizare în sport a copiilor. Pentru că dacă noi alfabetizăm pe copii până la 10 ani în ceea ce privește sănătatea și în ceea ce privește importanța sportului în viața lor, ei sunt oarecum pierduți pentru viitor. Intervin foarte multe alte probleme, se orientează către alte activități care le vor îngreuna și îi vor aduce în situația de a fi pacienți. Așa cum am spus, este un proiect foarte frumos, este un proiect care se adresează copiilor și sunt convins că împreună cu echipa de la Institutul Aspen, cu echipa de la Comitetul Olimpic Sportiv Român, vom reuși să alfabetizăm viitoarele generații de copii pentru a reuși să prevenim bolile secolului 21 și astfel, așa cum ne dorim toți să avem o societate mult mai sănătoasă. Sunt convins că astăzi, așa cum a spus și domnul ministru, veți găsi și vom găsi împreună acele idei care să ne ajute să elaborăm o strategie viitoare în ceea ce privește sănătatea populației de aici, din țară și nu numai, așa cum a spus și domnul președinte Joană, cu aceeași problemă se confruntă și vecinii noștri. Vă mulțumesc, vă doresc succes și suntem aici oricând este nevoie de o mână de ajutor. Vă mulțumesc!